Andreea Bereclanu avea doar 15 ani atunci când a avut loc Revoluția. Prezentatoarea de televiziune își aduce aminte cu durere în suflet despre Revoluția din 1989. La vremea respectivă, Andreea Bereclanu avea doar 15 ani, iar în data de 21 decembrie, aceasta a decis să meargă să-i caute un cadou tatălui ei, care era născut în data de 25 de decembrie. Andreea Bereclanu, despre Revoluția din 1989. În timp ce tot căuta un cadou pentru părintele ei, Andreea a observat că lumea începuse să se strângă la piața universității. Pe 21 decembrie, plecasem în căutarea unui cadou pentru ziua de naștere a tatălui meu, care era născut chiar pe 25 decembrie. Cei născuți după 1990 trebuie să știe că în acele vremuri erau doar câteva magazine universale mari. Dintre cele mai cunoscute, Unirea și Cocor. Nu găsisem nimic frumos, era și greu să-ți placă ceva, și am mers mai sus, către piața universității, și am văzut mulțimea care se adunase deja. Povestește Andreea Bereclanu, pentru Unicaro nu aș mai fi trăit și i-a dat seama că ceva nu este în regulă, după ce a văzut stema de stat decupată din mijlocul drapelului. Extrem de speriată, văzând furia tinerilor strânși să protesteze și trecând pe lângă vitrine sparte, Andreea Bereclanu susține că, dacă nu ar fi ajuns înapoi acasă și ar fi rămas în piață, în noaptea respectivă și ar fi pierdut viața. Primul lucru care m-a izbit a fost stema de stat decupată din mijlocul drapelului. Atunci mi-am dat seama că lumea plecase de la mitingul de la CC, prescurtare de la Comitetul Central, clădirea care adăpostește actualmente Ministerul Sănătății și Ministerul Muncii și Protecției Sociale NEL. Acolo unde Ceaușescu își ținuse discursul și începuse revoluția. Îndemnul azi în Timișoara, mâine în toată țara, se întâmpla chiar sub ochii mei. Am alergat pe străzi, am trecut pe lângă vitrinele sparte, am simțit profund și direct, la cald, ura strânsă de tinerii revoluționari curajoși. Ei purtau în sufletele lor curate suferința atâtor generații. Am reușit să ajung acasă după câteva ore, am văzut ce se întâmpla în piață. Dacă în acea noapte aș fi rămas acolo sau chiar în după amiaza zilei de 21 decembrie, nu aș mai fi trăit, a mai adăugat Andreea Bereclanu.